spuneți inclusiv concluziile pentru cea de-a treia ediție de când custodiați acest salon. Bună ziua, stimate doamne, bună ziua, stimați domni. Nu știu dacă să încep cu concluziile, dar ceea ce vreau să vă spun este că de la an la an acest eveniment, evident că știu despre acest eveniment încă din momentul în care nu eram parte, doamna profesor Narcisa Merele și colegi care sunt prezenți în sală sau dintre cei care nu sunt prezenți în sală din universitatea noastră s-au simțit parte la evenimentul cumva fondat, pus pe picioare de către prietenul meu, de către domnul inginer Reni Rădulescu, și că de atunci era un eveniment de suflet pentru Banat, pentru România, dar după acel moment istoric, acea discuție deosebit de frumoasă pe care mi-o amintesc, avută în biroul rectoratului Universității noastre, nu știu dacă așa amintește domnul Remi Rădulescu, doamna profesor Narcisa Merele, când cu un altruism deosebit domnul Rădulescu a venit și a spus că realmente consideră potrivit ca acest eveniment împreună cu domnia sa să fie sub coordonarea doamnei profesor al universității noastre. Și până atunci a fost un eveniment cu ștaif din punct de vedere al preocupărilor, dar și după momentul acesta, așa cum cunosc pe președintele acestui salon internațional de invenții și inovații, Traian Vier, doamna profesor Narcisa, care este extrem de meticuloasă și atentă la detalii și nu se descrie nici de data aceasta în ei și colegii mei din universitate prezenți aici. Mulțumesc frumos dumneavoastră și deopotrivă colegilor mei care s-au implicat. Fie că e vorba de dascări, fie că e vorba de studenți sau de orice altă calitate pe care o aveți în cadrul universității. Mulțumesc încă o dată, domnule Remi Rădulescu, pentru inima dumneavoastră mare, deschisă pentru tot ceea ce este frumos și pentru inovație. Și vă felicit încă o dată pe dumneavoastră, doamna profesor Narcisa Merele și echipa pentru ceea ce se întâmplă și astăzi aici. Este impresionant pentru municipiul Timișoara, pentru județul Timiș, pentru regiunea aceasta și pentru colaborarea națională și internațională care spune cuvântul și de data aceasta și din astfel de evenimente. Abia aștept să parcurg ceea ce este aici și vă felicit pe toți cei care ați participat cu brevete, invenții,